Bă? Te-ai porpoat, nu? Da. Nu te-ai mai astăzi. Că-l punem jos, cam eu prin și asta decât să-ți dea. Vii, nu? Ce să înjunghi, te bagi? Te bagi? Am mai tăiat, mi se pare unul. Ai mai tăiat unul? Băi, dar nu mai arăt de unde să dă, nu inimă. Nu, mă, inimă. În Păi, gât. în gât, acolo. Păi știi, mă, tu? Știi, nu, că am mai tras? Bine, mă, păi atunci îl tai tu la Sebi? Hai că ținem noi de el. Da? Hai, ce Tu la faci? bătăi, știu eu. Păi și ce faci, mă? Duci astea și vin înapoi? Atâta să mai aștepte. Unde le pui, mă? În glugă. N-ai mă butonat? Nu mă, în glugă să pune, Băi, să nu mă prinde. stai mă că ți le pun eu, că nu stă bine. Zi-mă, vii să înjunghem portolul, Sebi? Mai trebuie să-l... A? Am eu fata mea toate alea. Soră, tot. Ce ne trebuie? Ăla, cum îi zice la ăla care... Nu, mă, să-l facem... mă, Căzător. și Ai? te pricep și cu... Găsim. Da, știi să-l pârlești asta? Știu, fătem de 3 ori și papa. Păi și asta nu trebuie, spăla și el după aia? Să spălăm. Până trage pe partea aia, noi vedem pe partea aia. A, și îl facem cu totul și merge. Da. Păi îl facem că vine și ăsta dacă e. Nu? Îl facem cu florinele? Da. Păi îl facem. Ce, îi tai pe Are amândoi vreo astăzi? 50 de kg, mă. Ne întreabă în doi. Îi tai pe amândoi azi, nu sau? Păi are 1,40 și 1,50 de kg. Mamă, Edita, mă, e muște. Da. Ai nu de la, mă. Ce am? Am de la care dacă te bagi și îl prânzi de nas și îl tragi de afară. Sârmă de aia cu aia, mă? Da. Da. Păi, mă, ce faci? Nu să-i sârmă sau mai stai înțeleg? Hai, mai stai înțeleg, mai două zile și știi. Bă, dar să încălzești nu niște vin, că bei și noi un par de vin și e ca așa. Băi, și noi ce întregim Da. sau o sticlă. Mm? Dacă suntem 1, 2, 3, Da, mă, e o sticlă, e pic ce să mai 4, că mai chemăm unul, că nu putem noi 4, că Edita mai monstru, are 40 de kg. vezi mă, pentru că îl doborâm. Îl doborâm noi așa, mă?